cu ale Sfinților Slăviților Apostoli și cu ale tuturor Sfinților Părinților noștri, Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-ne pre noi! Slavă ție, Dumnezeu nostru, slavă ție! Împărate Ceresc, Mângâietorule, Duhul adevărului, care le pretutindene și toate le împlinești, vistierul bunătăților, dătătorule de viață, vino și te sălășluiește într noi și ne curățește pre noi de toată scurcăciunea și mântuiește bunurile sufletele noastre. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pre noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pre noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pre noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Prea Sfântă Treime, miluiește-ne pre noi, Doamne, curățește păcatele noastre, Stăpâne, iartă fără de legile noastre, Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru care le ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, fie voia Ta, precum în cer așa și pe pământ. Pâinea noastră cea spre ființă dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșalele noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pre noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău. Amin. De te vei uita la fără de legi, Doamne, Doamne, cine va suferi, că la Tine este milostivirea. Mântuitorul meu Iisuse, Cel ce ai mântuit pe desfrânatul, Mântuitorul meu Iisuse, care ai primit pe desfrânata, miluiește-mă și pe mine acum. Iisuse mult milostive, mântuiește-mă și îndură-te de mine. O Iisuse, Dătătorule de bine, de cum te-ai îndurat de Manase, milostive Iisuse al meu, acel ce ești însuți iubitor de oameni. Ascultă, Dumnezeule, rugăciunea mea și nu trece cu vederea ruga mea. Nici o poruncă a Ta n-am împlinit pe pământ, cum mă voi arăta Ție, Celui ce șezi pe tron, să dau răspuns și să fiu judecat pentru toate câte am făcut, cu știință și cu neștiință. Hristoase al meu Iisuse, drept aceea stricție, pentru rugăciunile slujitorilor Tăi, Iisuse, mântuiește-mă pe mine păcătosul. Eu către Dumnezeu am strigat și Domnul m-a auzit. Cine nu mă va plânge pe mine, care am călcat porunca Ta, Iisuse, cu neînfrânarea, și în locul raiului în iad m-am sălășluit, Iisuse, cu vederea celor duci la gustare. Moarte mi-am agonisit și de slava Ta, Mântuitorul meu, Iisuse, și de viață m-am arătat străin, ci
mă primește pe mine care mă pocăiesc, ca un milostiv și de oameni iubitor. Iisuse al meu, pentru mare mila Ta. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Prea curată Fecioară, care singură ai născut pe Iisus, izbăvește-mă de păcatele cele sufletești și te rog să mă miluiești pe mine cel mort. Tu ești nădejdea celor fără de nădejde și ajutătoarea lumii. Că poți a-mi ajuta, Fecioară, ca o maică a Domnului. Nu trece cu vederea rugăciunea mea, nici nu mă lăsa. Întru tot curată stăpână, ci ca o iubitoare de oameni, miluiește-mă. Iisuse prea dulce, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă. Iisuse prea dulce, Hristoase, Iisuse îndelung răbdătorule, vindecă rănile sufletului meu, Iisuse, și îndulcește-te, rog, inima mea, mult milostive, ca fiind mântuit să te slăvesc pe tine, Iisuse Mântuitorul meu. Iisuse prea dulce, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă. Iisuse prea dulce, Hristoase, Iisuse, deschide-mi ușile pocăinței, iubitorule de oameni, Iisuse, și mă primește pe mine cel ce cad la tine, și fierbinte te rog, Iisuse, Mântuitorul meu, cel ce ești iertarea păcatelor. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Iisuse prea dulce, Hristoase, Iisuse, scoate-mă din mâna lui Veliar, cel înșelător, Iisuse, și mă fă sfătător de-a dreapta slavei Tale. Iisuse, Mântuitorul meu, izbăvește-mă de partea cea de-a stânga. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Stăpână, care ai născut pe Iisus Dumnezeu, roagă-L pentru noi netrebnici robii Tăi prea curată, ca să ne izbăvim de munci cu rugăciunile Tale, noi cei întinați, ceea ce ești fără de întinăciune, primind întru Tine slava cea de-a pururea. Iisuse prea dulce, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă. Vindecă, Iisuse al meu, rănile sufletului meu, Iisuse al meu, și mă scoate, te rog, din mâna lui Veliar, cel stricător de suflete. Iisuse al meu, milostive,
și mă mântuiește. Iisuse prea dulce, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă. Am greșit, Iisuse al meu prea dulce, îndurată, Iisuse al meu, mântuiește-mă pe mine, cel ce scap sub acoperământul Tău. Iisuse, îndelung răbdătorule, și mă învrednicește de împărăția Ta. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! N-a greșit, Iisuse al meu, nimeni precum am greșit eu ticălosul, ci caut rugându-mă. Iisuse al meu, mântuiește-mă și-mi dăruiește moștenirea vieții. Iisuse al meu. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Totul lăudată, ceea ce ai născut pe Iisus Domnul, pe acela roagă-L să izbăvească de muși pe toți cei ce te laudă pe tine și te numesc după adevăr, născătoare de Dumnezeu. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește! Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeu meu, care cercetezi făptura Ta, căruia sunt arătate patimile mele și neputința firii noastre omenești și tăria pismașului nostru, Tu însuți mă acoperă de răutatea Lui, pentru că puterea Lui este tare, iar firea noastră pătimașă și tăria neputincioasă. Tu, dar, o bunule, Cel ce știi neputința noastră, care și porți greutatea neputinței noastre, păzește-mă de tulburarea cugetelor și de potopul patimilor și fă-mă vrednic de această slujbă sfântă a Ta, ca nu cumva în poftele mele cele spurcate să pierd dulceața ei și să mă aflu fără de rușine și fără de frică înaintea Ta. Ci, Doamne, prea dulcele meu Iisuse, miluiește-mă și mă mântuiește. Apărătorule cel mai mare și, Doamne, biruitorul iadului, ca cei ce ne-am izbăvit de moartea cea veșnică, cele de laude aducem Ție în robii Tăi și zidirea Ta, ci ca Cel ce ai îndurări nenumărate, de toate nevoile ne izbăvește pe noi, care-ți cântăm Ție. Iisuse, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-ne! Iisuse, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-ne! Făcătorule al îngerilor și Doamne al puterilor, deschide mie nepriceputului mintea și limba, spre lauda preacuratului Tău nume, precum ai deschis auzul și limba celui surd și gângav de demult, ca să grăiesc și eu acestea. Iisuse, minunate mirarea îngerilor, Iisuse, prea puternice izbăvirea strămoșilor, Iisuse, prea dulce slava patriarhilor, Iisuse, prea slăvit de tăria ocâlmuitorilor, Iisuse, prea iubit de plinirea prorocilor, Iisuse, prea minunat de întărirea mucenicilor, Iisuse, prea line, bucuria călugărilor,
Iisuse prea milostive, dulceața preoților. Iisuse prea îndurate, înfrânarea pusnicilor. Iisuse prea dulce, bucuria prea curioșilor. Iisuse prea curate, mintea cea întreagă a celor curați cu fecioria. Iisuse cel mai înainte de veci, mântuirea păcătoșilor. Iisuse, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă! Iisuse, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă! Văzând, Doamne, pe văduva care plângea foarte și precum atunci, milostivindu-te, ai înviat pe Fiul ei, pe care îl ducea să-l îngroape. Așa înviază și sufletul meu cel omorât cu păcatele, iubitorule de oameni, și te milostivește spre mine care scânție. Aleluia! Înțelegerea cea neînțeleasă, căutând Filip să o înțeleagă, grăiamă, Doamne, arată nouă pe Tatăl, iar Tu ai zis către dânsul: atâta vreme fiind cu mine, au n-ai cunoscut că Tatăl este întru mine și eu întru Tatăl. De aceea ție, celui ce ești necuprins, cu frică îți grăim. Iisuse, Dumnezeule cel mai înainte de veci, Iisuse, Împăratule cel puternic, Iisuse, Stăpâne cel îndelung răbdător, Iisuse, Mântuitorule cel prea milostiv, Iisuse, Păzitorul meu cel prea bun, Iisuse, curățește păcatele mele, Iisuse, ridică fără de legile mele, Iisuse, iartă nedreptățile mele, Iisuse, nădejdea mea, nu mă lăsa pe mine. Iisuse, ajutorul meu, nu mă lepăda pe mine. Iisuse, ziditorul meu, nu mă uita pe mine. Iisuse, păstorul meu, nu mă pierde pe mine. Iisuse, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă! Iisuse, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă! Iisuse, care ai îmbrăcat cu putere de sus pe apostolii tăi, care ședeau în Ierusalim, îmbracă-mă și pe mine cel golit de toate faptele cele bune, cu căldura Duhului Tău celui Sfânt, și-mi dă mie să cânt ție cu dragoste. Aliluia! Iisuse, Cel ce ai mulțime de îndurări, care ai chemat pe vameni și pe păcătoși și pe cei necredincioși, nu mă trece cu vederea acum pe mine cel asemenea lor, ci ca niște miri de mult preț primește cântarea aceasta.
Iisuse, puterea cea nebiruită, Iisuse, mila cea fără de sfârșit, Iisuse, frumusețea cea preluminată, Iisuse, dragostea cea nebiruită, Iisuse, Fiul lui Dumnezeu celui viu, Iisuse, miluiește-mă pe mine păcătosul, Iisuse, auzi-mă pe mine, cel zămislit într-un fără de legi, Iisuse, curățește-mă pe mine, cel născut în păcate, Iisuse, învață-mă pe mine netrebnicul, Iisuse, luminează-mă pe mine întunecatul, Iisuse, curățește-mă pe mine întinatul, Iisuse, scoate-mă pe mine desfrânatul, Iisuse, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă! Iisuse, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă! Vin for de gânduri îndoielnice, având înăuntru Petru se afunda, iar văzându-te pe tine, Iisuse, fiind cu trup și umblând pe apă, te-a cunoscut pe tine, Dumnezeu cel adevărat, și primind mâna ta cea mântuitoare a zis, Aleluia! Auzit a orbul, Doamne, că Tu treci pe cale și a strigat, Iisuse, Fiul lui David, miluiește-mă! Și chemându-l ai deschis ochii lui, luminează cu mina Ta și ochii cei cugetători ai inimii mele, ai celui ce grăiesc. Iisuse, ziditorul celor de sus, Iisuse, răscumpărătorul celor de jos, Iisuse, pierzătorul celor de dedesubt, Iisuse, înfrumusețătorul făpturilor, Iisuse, mângâierea sufletului meu, Iisuse, luminătorul minții mele, Iisuse, veselia inimii mele, Iisuse, sănătatea trupului meu, Iisuse, mântuitorul meu, mântuiește-mă! Iisuse, luminătorul meu, luminează-mă! Iisuse, izbăvește-mă de tot chinul! Iisuse, mântuiește-mă pe mine nevrednicul! Iisuse, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă! Iisuse, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă! Precum ne-ai răscumpărat pe noi de demult din blestemul legii, cu sângele cel izvorător din Dumnezeu, Iisuse, așa ne scoate pe noi din lanțurile cu care șarpele ne-a împiedicat pe noi, prin patimile cele trupești și prin îndemnările spre desfrânare și prin trândăvirea cea rea pe cei ce scântăm ție. Aleluia! Văzând pruncii evreilor în chip omenesc, pe cel ce a zidit pe om cu mâinile și cunoscându-l pe el a fi stăpânul, s-au nevoit cu stâlpări ai plăcea lui strigând, Osana! Iar noi aducem ție cântare, grăind, Iisuse, Dumnezeu
Dumnezeul cel adevărat, Iisuse, Fiul lui David, Iisuse, Împăratul cel preaslăvit, Iisuse, Mielul cel nevinovat, Iisuse, Păstorul cel prealuminat, Iisuse, Păzitorul prunciei mele, Iisuse, Îndreptătorul tinereților mele, Iisuse, lauda bătrâneților mele, Iisuse, nădejdea cea de la moartea mea, Iisuse, viața mea de după moarte, Iisuse, liniștea mea la judecata Ta, Iisuse, dorirea mea nu mă rușina pe mine atunci, Iisuse, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă! Iisuse, Fiul lui Dumnezeu, vestirea și graiurile propovăduitorilor celor de Dumnezeu purtători, primind-o, Iisuse. Pe pământ te-ai arătat și cu oamenii ai viețuit, Cel ce ești neajuns și durerile noastre le-ai ridicat. De unde cu rănile Tale noi tămăduindu-ne, ne-am deprins a cânta, Aleluia! Răsărita în lume luminarea adevărului Tău și s-a izgonit înșelăciunea cea diavolească, Mântuitorul nostru, că idolii nerăbdând tăria Ta au căzut, iar noi dobândind mântuire, mulțumire ți-aducem cântând așa. Iisuse, adevărul cel ce izgonește înșelăciunea, Iisuse, lumina cea mai presus de toate luminile, Iisuse, Împărate, întăritorul tuturor tărilor, Iisuse, Dumnezeule, Cel ce petreci într-o milă, Iisuse, pâinea vieții, sătură-mă pe mine cel flămând, Iisuse, izvorul înțelepciunii, adapă-mă pe mine cel însetat. Iisuse, veșmântul cel de veselie, îmbracă-mă pe mine cel întinat. Iisuse, acoperământul cel de bucurie, acoperă-mă pe mine nevrednicul. Iisuse, dătătorul celor ce cer, dă-mi să plâng pentru păcatele mele. Iisuse, cel ce afli pe cei ce caută, află și sufletul meu. Iisuse, deschizătorul celor ce bat, deschide inima mea cea ticăloasă. Iisuse, răscumpărătorul păcătoșilor, curățește fără de legile mele. Iisuse, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă! Iisuse, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă! Vrând să descoperi taina cea ascunsă din veac, ca un miel spre junghiere te-ai adus, Iisuse, și ca o oaie fără de glas înaintea celor ce o tund, și ca un Dumnezeu din morți ai înviat, și cu slavă la cerul te-ai înălțat, și ne-ai ridicat pe noi care cântăm ție, Aleluia!
arătata făptură minunată, arătându-se nou Făcătorul, că din Fecioară mai presus de fire s-a întrupat și din mormânt a înviat, nestricând pe cețile. Și la apostol prin ușile încuiate a intrat cu trupul, drept aceea minunându-ne cu credință, grăim acesta. Iisuse, cuvântul cel necuprins, Iisuse, cuvântul cel nevăzut, Iisuse, puterea cea neajunsă, Iisuse, înțelepciunea cea mai presus de cuget, Iisuse, Dumnezeirea cea de necuprins înscris, Iisuse, domnia cea nenumărată cu ani, Iisuse, împărăția cea nebiruită, Iisuse, stăpânirea cea fără de sfârșit, Iisuse, tăria cea prea înaltă, Iisuse, puterea cea veșnică, Iisuse, Făcătorul meu, miluiește-mă! Iisuse, Mântuitorul meu, mântuiește-mă! Iisuse, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă! Iisuse, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă! Văzând străin întruparea lui Dumnezeu, să ne străinăm din lumea cea deșartă și mintea spre cele dumnezeiești să o suim, că pentru aceasta Dumnezeu pe pământ s-a pogorât, ca să ne ridice la ceruri pe noi, cei ce cântăm Lui, Aleluia! Între cei de jos și dintre cei de sus, nici cum nu s-a despărțit cel negrăit, când de voie pentru noi a pătimit, și cu moartea sa, moartea noastră a omorât-o, și cu învierea sa a dăruit viață celor ce cântă. Iisuse, bucuria inimii, Iisuse, tăria trupului, Iisuse, lumina sufletului, Iisuse, repejunea minții, Iisuse, bucuria cunoștinței, Iisuse, nădejdea cea aleasă, Iisuse, pomenirea cea prea veșnică, Iisuse, lauda cea mai presus de ceruri, Iisuse, slava mea cea prea înaltă, Iisuse, dorirea mea nu mă lepăda pe mine. Iisuse, păstorul meu, caută-mă pe mine. Iisuse, Mântuitorul meu, mântuiește-mă. Iisuse, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă. Iisuse, Fiul lui Dumnezeu, Iisuse, fără de încetare, slăvește preasfânt numele Tău în ceruri strigând. Sfânt, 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 iar noi păcătoși pe pământ, cu buze de Tine cântăm, Aleluia! Veritorii cei mult greitori vedem, tăcând ca niște pești fără de glas, despre Tine, Iisuse, Mântuitorul meu, că
nu se pricep să spună cum Dumnezeu, cel neschimbat, petrec și om de plin. Iar noi, minunându-ne de o taină ca aceasta, cu credință grăim acesta. Iisuse, Dumnezeul cel prea veșnic, Iisuse, Împăratul împăraților, Iisuse, Stăpânul stăpânitorilor, Iisuse, Judecătorul celor vii și al celor morți, Iisuse, nădejdea celor fără de nădejde, Iisuse, mângâierea celor ce plâng, Iisuse, slava săracilor, Iisuse, nu mă judeca pe mine după faptele mele. Iisuse, curățește-mă după mare mila Ta. Iisuse, izgonește de la mine trândăvirea. Iisuse, luminează-mi gândul cel tainic al inimii. Iisuse, dă-mi aducerea aminte de moarte. Iisuse, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă! Iisuse, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă! Vrând să mântuiești lumea, răsăritule a răsăriturilor, venind către apus la firea noastră cea întunecată, te-ai smerit până la moarte. Drept aceea s-a prea înălțat numele Tău mai mult decât tot numele, și de la toate făpturile cerești și pământești auzi. Aleluia! Împărate cel prea veșnic, Mângâietorule cel adevărat, Hristoase, curățește-ne pe noi de toată întinăciunea, precum ai curățit pe cei 10 leproși, și ne tămăduiește pe noi, precum ai tămăduit sufletul cel iubitor de argint al lui Zaheu vameșul, ca să cântăm ție cu milință acesta. Iisuse, vistierul cel nestricat, Iisuse, bogăția cea neîmpuținată, Iisuse, hrana cea tare, Iisuse, băutura cea nesecată, Iisuse, îmbrăcămintea săracilor, Iisuse, folositorul văduvelor, Iisuse, apărătorul celor lipsiți, Iisuse, ajutătorul celor osteniți, Iisuse, îndreptătorul celor străini, Iisuse, cârmaciul celor ce înoată pe mare, Iisuse, liniștea celor băluiți, Iisuse, Dumnezeule, ridică-mă pe mine cel căzut, Iisuse, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă! Iisuse, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă! Cântare cu totul de umilință aduc ție eu, nevrednicul, și stricție ca și cananeanca. Iisuse, miluiește-mă, că nu am fiică, ci trup, care cumplit este stăpânit de diavolul, și cu patim și curgie este aprins, și dă-mi tămăduire mie celui ce scânt. Aleluia!
Fiul cel primitor de lumină, al celor dintr-un tunericul necunoștinței, Pavel, care mai înainte te zgonea pe tine, socotind puterea glasului celui de Dumnezeu înțelepțitor, și-a limpezit pornirea ceara a sufletului. Așa și mie luminează-mi luminile cele întunecate ale sufletului, ale celui ce grăiesc ție. Iisuse, Împăratul meu cel prea tare, Iisuse, Dumnezeul meu cel prea puternic, Iisuse, Domnul meu cel fără de moarte, Iisuse, Ziditorul meu cel prea slăvit, Iisuse, Îndreptătorul meu cel prea bun, Iisuse, Păstorul meu cel prea îndurat, Iisuse, Stăpânul meu cel prea milostiv, Iisuse, Mântuitorul meu cel prea milostiv, Iisuse, luminează mintea cea întunecată cu patimile. Iisuse, tămăduiește-mi trupul cel rănit cu păcatele. Iisuse, curățește mintea de gândurile cele deșarte. Iisuse, păzește-mi inima de poftele cele viclene. Iisuse, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă! Iisuse, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă! Dăruiește-mi har deslegătorule ale tuturor datorilor, Iisuse, și mă primește pe mine cel ce mă pocăiesc, precum ai primit pe Petru, care s-a lepădat de tine, și mă cheamă pe mine trândavul, precum de demult pe Pavel, care te prigonea pe tine, și mă auzi pe mine cel ce scânție. Aleluia!